Bună dimineața, jaful a fost surprins de camerele de supraveghere montate în zonă, în timp ce unul dintre hoți forța ușa magazinului, celălalt se asigura că niciun trecător nu le va strica planurile. În cele 60 de secunde cât au stat înăuntru, au reușit să plece cu toate țigările în valoare de 16.000 de lei, dar și cu alți 4.000 de lei bani din casa de marcat. Și într-adevăr, în Timișoara, numărul furturilor a crescut în ultima perioadă. Dacă în 2011 se înregistrau 1.400 de astfel de acțiuni, în 2012 numărul lor a crescut la 1.700, iar numai în prima jumătate a acestui an numărul acestor fapte penale a ajuns la 1.300.